Se discută adesea despre inconsecvențele crezului modern. Jurnalistul englez Steve Turner a surprins aceste dezacorduri în satira Crez. Vă invităm într-o călătorie fulger în lumea întortocheată de lângă noi. Noi credem în Marx, Freud și Darwin. Credem că totul e ok atâta vreme cât nu rănești pe nimeni. Dar asta depinde evident de ce înțelegi tu prin a răni și de cunoștințele tale în această privință. Noi credem că totul merge din ce în ce mai bine, în ciuda dovezilor care mărturisesc contrariul. Dovezile, desigur, trebuie cercetate și cu ajutorul dovezilor poți demonstra orice. Noi credem că e ceva interesant în horoscope, în OZN-uri și în linguri îndoite. Isus a fost un om bun, la fel ca Buddha, Mahomed și noi înșine. A fost un bun învățător moral, deși noi considerăm că morala lui cea bună a fost rea. Noi credem că toate religiile sunt în esență la fel, cel puțin religia despre care am citit, că toate cred în dragoste și în bunătate. Ele diferă doar în chestiuni legate de creație, păcat, rai, iad, Dumnezeu și mântuire. Noi credem că după moarte urmează nimicul, fiindcă atunci când îi întrebăm pe morți ce se întâmplă, ei nu spun nimic. Dacă moartea nu e sfârșitul și dacă morții mint, atunci raiul e obligatoriu pentru toți, poate în afară de Hitler, Stalin și Gengis Khan. Noi credem în Masters și Johnson. Ceea ce este select este mediocru, ceea ce este mediocru este normal, ceea ce este normal este bun. Noi credem în dezarmarea totală. Credem că există o legătură nemijlocită între război și vărsare de sânge. Americanii ar trebui să-și transforme armele în tractoare și rușii ar trebui să le urmeze exemplu. Noi credem că omul este în esență bun, numai comportamentul lui nu corespunde. Aceasta e din vina societății. Societatea este așa din vina condițiilor. Condițiile sunt așa din vina societății. Noi credem că fiecare om trebuie să găsească adevărul care îi se potrivește cel mai bine. Atunci realitatea se va conforma numai decât. Universul va face modificările de rigoare. Istoria se va schimba. Noi credem că nu există adevăr absolut cu excepția adevărului că nu există adevăr absolut. Noi credem în respingerea crezurilor și în înflorirea gândirii libere.